Mamă, frate, ce asta, ești nebun? Bă, ce asta? Jocuri de gaming acum pe G2A, link în descriere. Salutare, prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod de CSGO. Vă așteptăm pe Miraj. Nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. By 2, reducere pe PC Garage la orice comandă cu codul OneFlash, exact ca numele canalului, cel mai simplu cod. Dețin minte, când faci o comandă, îl bagi acolo. Vă ajută și pe voi cu reducere, mă ajută și pe mine, Bățuc, dacă îl folosiți. Hai să vedem cum stă treaba cu Dondă Suspect 3-5 pe Miraj aici, pe căsuța codaților, frumos. Bine, căsuța nu prea mai e căsuța codaților, că mai nou, știți cum e, Overpass, Dust 2, la putere, codații acolo, nu pe Miraj, nu pe Miraj. Dar văd că au început să apară și pe Miraj Overwatch-uri. Cred că codații ăștia se mută, cred că e un fel de trending, știi? O lună le-i chef să joace pe Dust 2, o lună pe Overpass, mai știți când au fost 15.000 de episoade pe Overpass, și aici a văzut lua la arma. Ok. The Suspect 826. Mă, nu are mare scor și vede arma lui ăla. I-au dat ai lui o grenadă. I-au dat. Grenăduță. Ok. Bun, a tras prin smoke. Bă, de ce am impresia că omul e curat? Chiar am impresia asta că omul e curat, nu știu ce. Cam rapid pe tras. Short automată. Mamă, pe automată vă dați seama că sunt sigur 100% dacă e sare ținta, dacă nebunii, dacă chestii. Hehehe. Mamă. Bun. Are un om, un singur om la B și îl ține aici. Hai să vedem dacă îl și bate. Nu prea sare ținta pe jucător. I-a dat cap într-un final după ce a ținut acolo ținta jumătate de oră și a încercat să-l urmărească cu ținta. V-am zis că am eu impresie că omul e curățel. V-am zis. Cum să nu vă zic, v-am zis. Aia e. Ok. Ia. Ok, face kill aici pe mid. Pune ținta și la top mid în stânga acolo. Ia deful de pe jos. Se bagă un conector. Vrea să dea un molly spre... Nu știu că vrea să-l dea la scară. N-avea niciun sens să-l dea la scară. Acum apasă aici. Apasă scara. Nu știu, oare are impresia că e ceva pe scară? Lol. Și acum apasă spre default încolo. Trage fix în 3, știi, un? Îl bate pe ăla la CT, mega normal. Și ultimul jucător e ăsta de aici și îl vede și îl omoară. Și de ce ai luat report, mai de suspect, mă? Pentru că joci cu automata? Oare au dat report că joacă cu automata și au zis, mamă, nu, clar ăsta, clar e codat. Mi-a dat prefire cu automata sau cine știe ce-or fi zis aia, așa, random, și i-au dat report și a intrat omul la Overwatch, și un... în fine, se duce, dă un molly în casă, pleacă pe short, dă un flash spre mid și se întoarce după aia înapoi în B. Omul e în continuare la B. What? A tras al lui în el, de ce? A dat grenada în casă. De ce ar fi dat grenada aia în casă? Îl știe pe ăla, ești nemun? Lol? Îl știe pe ăla? Oare are wall? Sau a fost doar un timing dubios? Ok, a aruncat armele. Și rămas cu pistolul. Are bomba aici. Băiatul ăla a sărit în B, hopa. Și el tot face picuri așa. Și-a luat automata înapoi. Omul îi se bagă prin kitchen. Vine pe la spate. Dar n-a supraviețuit. Și mai un om. Un om în palat și un om la rampă. Trage în al lui. Ăsta oare era ăla de atras în el?
Asta cam greu de știut, că n-am fost atent. Gen, cum îl chema când a tras de pe short în el. Când era el la Edward acolo la stâlp, gen. Chiar n-am fost atent cum îl chema. Ok, hai să vedem mai departe. Bomba aici. A pus ținta fix când se iasă ăștia. Dubios. Hai să vedem mai departe. Mai departe. Îl prindem noi. Dacă are ceva evident, o să fie evident și o să-i dăm. Dacă nu e nimic evident și doar așa ne dăm noi cu presupusul, nu prea putem să-i dăm niciun verdict. Hai să vedem. 5-6. Stă la B. A făcut și el 12-8. Bă, n-are mare scor. Adică să zici că... Na, bine. 5-6. Poate Banjo și cu Salmon care au 3 kg și 5 kg. M-am bucat. Unde să spectare 12 kg în... În 11 runde ești nebun, nu se poate. E codat, rupe codul. Pe ăsta l-aude. Ok. Mamă, și l-a lăsat să treacă și se bagă prin spate unde pe el. Serios? Wow, wow. Ce fază urâtă. Știi că atunci când îți vine un om dintr-o parte a mapei, ai impresia că partea e clear. Aici a văzut muștiucul de la armă, clar, dar... Da, nu știu ce să zic, adică sunt faze care un jucător slab le-ar face call sau un jucător un pic mai bun le-ar face foarte simplu fără wall, știți? Și aici transferul l-a făcut pe jucătorul ăla de jos, dar s-a văzut că a luat flash și că gen îl știa dinainte, a știut unde să pună ținta cu aproximație, dar gen nu a continuat spray-ul perfect pe jucătorul ăla de jos, pentru că se vedea că a luat flash și că nu mai vede, gen, zic eu, așa mi se pare mie. Anyway, hai să vedem acum la B, pentru că are aici un om, din nou, de fiecare dată e un om în casă la B. Așa, mai da lui un smoke. Și el stă aici și așteaptă. Așteaptă, nu știu ce așteaptă, ziua de mâine, ziua de poimine, cine știe. Hmm. 14-2-9. Ok, intră băieții. Cum i s-a pus ținta pe jucători, ați văzut? Cum i s-a pus ținta pe jucători? Și prin perete, John? S-a pus pe jucător. Un pic dubios. Bă, dar nu lipsește din demo-ul ăsta, lipsește acțiunea. Totul se desfășoară foarte lent. Dar până la urmă ne dăm noi seama dacă are la aim. Mi se pare că prea s-a fixat, nu neapărat că i-a sărit ținta pe cap, dar parcă s-a fixat pe jucător. Gen fix pe direcția jucătorului. Și acum se zice bunny hop și moare. Serios? Și l-a auzit pe ăla. Acum, pana mea, până acum să zicem că a jucat un pic și la sunet și la chestii, gen kilo de la bucătărie când ieșea din bucătărie și așa. Da. Și stă AFK. No, cred că ăsta face ceva setări. Cred că era activat așa un pic, un pic gen lejer acolo, un picuță. Și acum probabil vrea să dea mai tare sau cine știe. Au 5-9 totuși, începe să să creeze o diferență destul de mare între scoruri. Hai să vedem, se duce pe mid. Băi, te prinde mândă suspect. Te băgăm pe fundul oalei. Bă, dacă ai coade aici nemun, te băgăm pe fundul la oală. Opa, și-a luat AVP-ul. Și tot țopăie, țopăie chestii. How, how. Are un bază care l-așteaptă. Și omul trolează. Omul trolează. Nu-mi dau seama că trolează, frate. Adică clar trolează că se duce așa cu cuțitul și chestii. Am înțeles, omul a dat-o pe... O dă pe troluți. Ești nebun? O dă pe troluți. Bă, eu zic că până acum merită de griffing. A tras și-a lui în el și chestii. Dar... What the... Da, clar, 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 griffing. Clar, griffing. Mamă, frate, ce asta ești nebun?
Bă, ce e asta? Bă, ce e asta, mă? Ce a fost asta, bă? Oh my god! The Suspect a fost pe forță. Pe forță. La final a fost pe forță. În primul rând e bifon de griffing. Nu se poate să nu e bifon de griffing. De script nu e bifon. De all nu e bifon. Eu nu sunt sigur dacă a jucat la sunet sau avea all sau ceva de genul ăsta. Și nici de aim nu pot să-i dau pentru că mi s-a părut un pic dubios cum mi s-a pus sinta pe jucător atunci când i s-a pus gen după perete, gen ăla a intrat în site, după default, un pic mai în față de default, spre centrul site-ului B, și el cu pe 250 gen i s-a fixat sinta așa pe ăla, nu știu, gen, nu că i-a tremurat cum am făcut eu așa cu mouse-ul, dar pur și simplu ținta era pe jucător și după aia când a ieșit jucătorul, nu știu că era același sau altul, a ieșit gen acolo în față la default, între default și casă, între site și casă, gen ținta, cum să zic, a pus ținta pe el și când trăgea ținta, nu era pe capul ăla, dar era o să se fix pe el. Nu știu ce să zic, dacă era aim sau, nu, sincer, I don't know. Ce cert și 100% e că de griffing merită și merită să ia bani de griffing pentru că a trollat, a început să troleze și gen a fost chiar anticompetitiv. Ați văzut, vedea om, trăgea așa random și se ducea cu cuțitul și chestii. De griffing chiar merită 100%. De aim vă las să-mi spuneți voi în comentarii dacă vi s-a părut că a avut aim, oricum dacă a avut ceva super smooth sau așa. Nu cred că report a fost de aim, cred că a fost clar 100% de griffing și nimic mai mult. Reportul acum, pana mea, dacă o fi avut și aim, mai ai el report după ce-i trece cooldown-ul pentru griffing sau mă rog banul pentru griffing și o să mai poată să joace, dacă joacă codurile să mai ia report și să mai intre la overwatch. Sper că am dat verdictul corect, Doamne ajută. Dați un like dacă v-a plăcut episodul ăsta. Nu uitați că aveți jocuri de gaming în descriere. Reducere la PC Garage cu codul OneFlash. Exact ca numele canalului, la orice comandă. Vă țup pe toți, clopoțel, chestii nebunii. O zi cât mai bună. Pa, pa!